Petreceri și droguri pe litoral. Zeci de mii de tineri se distrează la malul mării, în Mamaia, Costinești și Vama Veche. Mulți, inclusiv străini, au ajuns însă la poliție prinși în flagrant cu droguri. Micul este indiscutabil vedeta acestor zile. Sunt cozi la terase prin parcuri, iar picnicurile din păduri nu sunt concepute fără mirosul mititeilor suculenți care se rumenesc pe grătarele încinse. Și în a doua zi a vizitei în Ungaria, Papa Francisc a ținut un discurs în fața a mii de oameni. A fost însă dus în fața mulțimii într-un scaun cu rotile. Marius Săizu vă prezintă Focus. Bună seara, doamnelor și domnilor! Au început nopțile albe pentru zecile de mii de tineri, cei care își petrec vacanța de 1 mai pe litoral. La Mamaia și Costinești distracția a durat până în zori, dar numai pentru unii petrecăreți. Alții n-au mai ajuns la concerte și în cluburi, ci au fost duși cu duba direct în arestul poliției. La festivalul Sunwaves din Mamaia, oamenii legii au reținut zeci de tineri pentru trafic sau consum de droguri. Ce s-a întâmplat? De ce v-au luat? What happened? Where are you from? What happened? Can you tell us where are you from? Polițiștii au luat prin surprindere pe petrecăresc când și-au făcut apariția la festivalul Sunwaves de la Mamaia, însoțiți chiar de câini special dresați. Au găsit droguri la zeci de tineri. I saw you throw your right away. I didn't throw it. Calm down. Okay, I'm sorry. I haven't done anything. Are you okay now? Yeah, okay. But you have something on your nose. What happened? În urma razilor, aproape 60 de tineri au fost prinși cu o substanță interzisă asupra lor, inclusiv turiști din Italia, Anglia, Spania sau Polonia. Mai mult, 11 indivizi sunt cercetați pentru trafic de stupefiante. Aceștia vindeau drogurile prin intermediul unor aplicații de mesagerie, unde precizau chiar și prețurile. La percheziție au găsit droguri ascunse, inclusiv în tablourile de pe pereții camerelor unde erau cazați. Din cercetări a reieșit că bănuiții ar fi introdus în România, transportat, depozitat și deținut cantități însemnate de droguri de risc și mare risc, în scopul comercializării în cadrul unui festival ce se desfășoară în stațiunea Mamaia. 300 de comprimate de ecstasy, 70 de comprimate 2CB și 100 de grame de cocaină, 50 de grame de ketamină, 10 grame de hașiș și 10 doze de metamfetamină. Deși litoralul este împânzit de forțe de ordine și polițiști sub acoperire, tinerii susțin că droguri se găsesc peste tot. Distracție cu zeci de mii de oameni, dar fără substanțe interzise, a fost și în cealaltă parte a litoralului, la Costinești, la festivalul Beach Please. Frumos, rău de tot, recomandăm toate fetele să le lase părinții aici. Peste 40.000 de tineri au demonstrat că testul rezistenței este un nimic atot atunci când vor să petreacă și asta în ciuda temperaturilor scăzute. Azi noapte nu au fost mai mult de 6 grade Celsius. Vreau să vă văd pe toți la piesa asta, cum țăriți cu mine. Toată lumea mâinile sus! Să vină toată lumea aici, să se distreze, să vadă cum e vibe-ul ăsta mișto. Este un vibe foarte bun, distracție, toată lumea se simte bine. Foarte frumos. Este și prima an în care am fost la un festival și aseară m-am simțit super tare. Petrecerile continuă și în următoarele zile. După petrecerile maraton din primele nopți, festivalierii de pe litoral își adună iarăși puterile pentru că îi așteaptă alte nopți de distracție. Astăzi s-au plimbat pe plaje, unii au mers la somn, bineînțeles, iar alții au căutat să mănânce la un festival de data aceasta de street food. După noapte de distracție, tinerii petrecăreți veniți din toată lumea la festivalul Sunwaves din Mamaia abia așteaptă să o ia de la început. Fabulous! Fabulous! Me gusta bailar, me gusta bailar mucho, me gusta la música, me gusta todo. La fiesta, el divertimiento. Câte ore ai stat? Câte ore? Păi am stat de aseară, de la 7 până acum. Și mă mai întorc înapoi. Foarte bine, foarte mișto, foarte plăcut. M-am și băut, m-am simțit bine. În zorii zilei, obosiți după petrecere și cu o foame de lup, tinerii s-au adunat la un alt festival de mâncare stradală, aflat la doi pași de arenele de dans. Căutăm ceva shawarma sau ceva burgeri. Am avut aseară o noapte la Sunwaves și acum am puțin foame. Un cârnaț bavarez. Nu burger. Nu burger.
Zeci de comercianți din București și din întreaga țară s-au prezentat la festival cu rulote, camioane, căruțe, standuri, biciclete, toate transformate în adevărate mini-restaurante. La mare căutare este hotdog-ul, tacos, burritos și burgerii. Smoky valeriană la bază, sus avem muștar castraveți, ciuperci, sote, ceapă caramelizată. Un burger costă 45 de lei, iar o bere 20 de lei. Și cremvuștii nemțe se vând ca pâinea caldă, iar cel mai căutat desert la festival sunt clătitele cu înghețată. Urmează încă o noapte de foc pe litoral. Vacanța de 1 mai este abia la jumătate. Ce urmează pentru cei care au ales să petreacă la malul mării? Ne spune acum corespondentul nostru la Constanța, Viorel Matei. Bună seara, Viorel, te ascultăm! Bună seara, doamnelor și domnilor, bun găsit tuturor! Urmează a treia noapte de petrecere pe litoral. Chefurile se țin lanț în toate stațiunile. În noaptea asta se trezește și vama veche la viață. Costinești marchează deja a treia noapte. Acolo e o atmosferă de vulcan în flăcări. Sunt 50.000 de oameni care se distrează până la ziua. Iar aici, în Mamaia Nord, în spatele meu, la Festivalul de Muzică Electronică, platanele se pregătesc și DJ-ii își pregătesc noile seturi care vor anima patru corturi amplasate pe plajă toată noaptea până dimineață. Atenție mare, peste tot este poliție, sunt specialiști de la Brigada Antidrog. Oamenii sunt îmbrăcați în civil, sunt strecurați printre participanți, printre tineri, nu știi peste cine dai și de la cine cauți să cumperi droguri. Au scos și astăzi din festival mai mulți dealer de droguri, poliția a și prins și a scos din camerele de hotel, a găsit și marfa ascunsă în spatele unor tablouri. La Costinești sunt și jandarmi cu câini care miros eventualele urme de stupefiante și așa mai departe. Este o desfășurare de forță impresionantă. Revenind la petrecerile din seara aceasta, și constanțenii vor avea propriul lor concert pe plaja municipală, se deschide Grillfest, este un festival de mâncare cu specialiști ai grătarilor, dar pe scena de festival vor urca nume mari în seara aceasta și până la 12 deci noaptea va răsuna muzica. Urmează așadar o nouă noapte care se va auzi pe tot litoralul. Mâine ne odihnim și refacem forțele pentru seara următoare. Atât deocamdată. De aici, la revedere! Viorel, îți mulțumim. Imagini șocante vin din Dâmbovița, unde un bătrân de 82 de ani a fost lovit violent de un tir în timp ce traversa strada regulamentar. Accidentul a fost surprins de camerele de supraveghere. Detalii însă în câteva minute. Au început să sfârâie grătarele și miroase deja a sărbătoare. Parcurile și pădurile sunt pline de oameni care au ieșit să se relaxeze, iar cozile la mici sunt kilometrice. Pentru că, așa cum bine știm, micul e frate mai cu românul acum de 1 mai. Oamenii se pregătesc să petreacă cu mâncare, băutură și, bineînțeles, voie bună. Încă de la prima oră, terasele din București care vând mici au fost asaltate de pofticioși. La prânz, numărul de mici cumpărați era deja uriaș. Știm deja că micul este cel mai bun prieten al românului, mai ales în aceste zile înainte de 1 mai, iar acest lucru se vede. Până acum au fost vânduți peste 2000 de mici și trebuie să ținem cont că este abia începutul zilei. Ca să mănânce un mic bun, românii așteaptă însă cu minți la coadă. Trece repede, 30 de minute. E prima dată când mănânc aici, prima dată, dar citim recenzii, citim și ultima dată era pe locul 3, parcă plasat terasa. Deci merită să stați la mână. Merită, desigur, merită. De-aia am venit și cu cea mică, nu mai are răbdare, dar continuăm, stăm la coadă. Încă de la ora 9 dimineața, atunci când s-a deschis aici terasa Obor, oamenii au venit și s-au pus la coadă. Mulți dintre ei vor să mănânce micii aici, însă sunt și oameni care îi cumpără și îi gătesc ei la pădure, la grătar. Credeți că aveți mult de așteptat? Da, cred că avem vreo oră, cam așa. Întâi mai și de asta am zis să luăm niște mici. Păstrați tradiția, practic. Încercăm, da, pe cât se poate. Învățăm și copiii și să continuăm pe linia asta. Nu-i întâi mai la român fără gustoșii mici, iar comenzile sunt uriașe. E o zi frumoasă, întâi mai ăsta. Văd că tradiția asta încă se păstrează și cu micii și cu deschiderea sezonului estival. Foarte mulți au micii nefăcuți. Se duc la grătare, se duc pe unde se duc. Sau și la tigăie acasă și fac că le e poftă. Comenzi mai mari sunt, dar sunt pentru întâi mai, știi? În ziua aia ăștia care mai muncesc, că mai sunt și care muncesc oficial, și iau la birouri și sunt 300 de mici, 200 de mici. În parcuri și pădure abia dacă mai e loc să arunci un ac. La fiecare pas sfârie grătarele. La iarbă verde. Dacă e vreme frumoasă și ne permite, aici la iarbă verde. Mici, pui, ciupercuțe, salată, slăninuță. Ce se poate face? La grătar cu prietenii, am zis că dacă e vremea și foarte frumoasă,
să ieșim puțin. Am zis să furăm puțin startul, să schimbăm puțin climatul, să venim la un grătar cu prietenii. Clasicul grătar de 1 mai nu e însă așa ieftin, mai ales pentru bucureștenii care stau la bloc. Aceștia nu au de ales și trebuie să meargă în spațiile speciale amenajate. Dacă nu au grătar, trebuie să închirieze unul. Astfel că, pentru doar câteva ore, 4 oameni trebuie să plătească 185 de lei. 15 lei costă doar intrarea, 50 de lei să închirieze grătarul, 50 de lei masa de picnic și 25 de lei parcarea. Apoi adăugăm și prețul alimentelor. Un mic gata făcut la terase costă cam 5 lei. Mult mai avantajos e să cumperi din magazin. O caserolă cu 14 mici ajunge cam la 22 de lei. Un kilogram de cartofi noi este 15 lei, iar un borcan de muștar costă în jur de 5 lei. Merg de minune și murăturile. Pentru un borcan de castraveți murați plătim de la 6 lei în sus. Nimic nu-i sperie însă pe români când vine vorba de gustul mititeilor. Sărbătoresc alături de familie și de prieteni și mănâncă pe săturate. Calea Victoriei din capitală redevine pietonală în fiecare sâmbătă și duminică. Traficul va fi interzis atât pentru mașini cât și pentru biciclete între orele 10 și 22. Bucureștenii sunt încântați de inițiativă, mai ales că în timpul săptămânii orașul este sufocat de mașini. Cea mai cunoscută arteră din București devine și un spațiu pentru spectacolele stradale. Faci palma cu mine? Hai și hai, bravo! Hai, bate palma! Bate palma, tare, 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 tare! Calea Victoriei s-a transformat dintr-o arteră intens circulată într-un imens spațiu de promenadă urbană. Copiii stau direct pe asfalt și se uită încântați la spectacolul de jonglerii. Artiști pe picioroange se plimbă și ei printre pietoni. Foarte frumos. Ocazie. Salut, cavalerul! Dacă timpul e în ce vrei să mai faci astăzi? Să mă zic și să mă plimb. Și tu? Da, facem lucruri să apară. Să facem lucruri să apară. Magie? Da, magie. În afară de Calea Victoriei și străzile din jur se închid în weekend pentru mașini. Străzile incluse în proiect vor fi deschise doar pentru pietoni până la începutul lunii octombrie, în fiecare weekend între orele 10 dimineața și 22 seara. Până în luna mai o să fim numai pe Calea Victoriei, cum s-au obișnuit bucureștenii, începând din luna iunie, ca și anul trecut, o să mergem și în cartiere, pe rând în fiecare din sectoare. O să avem evenimente artistice, expoziții, jocuri pentru copii. Proiectul primăriei a pornit la inițiativa unui ONG și este al treilea an în care se desfășoară spre încântarea celor care își doresc un București mai prietenos cu oamenii. Un oraș al oamenilor sau al mașinilor? Cum îl vedeți? Al mașinilor. Ne bucurăm că sunt și zile din astea în care e puțin și al oamenilor. E minunat să avem oportunitatea să ne plimbăm pe străzi fără trafic. Ar trebui să fie mai mult al pietonilor, mai mult al copiilor. Ar fi minunat dacă am putea să mergem cu bicicleta prin tot orașul. Vin în Brașov și nivelul de aglomerație e destul de mare aici. Dar aș încuraja astfel de spectacole în locuri publice. Contează foarte mult pentru copii mai ales, pentru că e o ocazie de a petrece timpul plăcut cu părinților și cu familia. Bravo, mamă! Știi că n-am văzut niciodată așa ceva, nu-i? Te-ai văzut? Și turiștii străini se bucură de atmosfera din centrul capitalei. De altfel, expații care lucrează sau studiază aici spun că orașul este ideal pentru distracție. What do you like the most? Night party, night clubs, everything, food, the culture, everything is good in Bucharest. I like it. It's my second home country. Bicicliștii, în schimb, nu prea se bucură de străzile deschise. Pe lângă mașini, și ei vor avea interzis. Bicicleta e o alternativă. Nu, sunt conștient. Era o alternativă până astăzi, pentru plimbările de weekend. A fost o decizie de siguranță, pentru că o să fie așa de mulți copii că nu poți să-i controlezi. Cei care au drum cu mașina în centru, în weekend, pot folosi una dintre rutele ocolitoare. O hartă făcută de poliție arată exact care sunt acestea. Pasionații de mașini vechi au călătorit în vremuri de mult uitate. Sute de automobile de colecție au putut fi admirate astăzi în capitală. Modele care au făcut senzație la curse sau raliuri în anii 50, dar și mașini care de-a lungul timpului au avut proprietari celebri, printre ei și Frank Sinatra.
Pentru Mihai, acest sunet înseamnă bucuria de a trăi. Trăiește pentru pasiunea sa, aceea de a colecționa mașini de epocă. Una dintre ele este acest Ford model din 1929, produs în America. Mihai a reușit să-l cumpere în 2016 și l-a recondiționat. M-au ajutat câțiva prieteni. A durat un an și jumătate recondiționarea ei. E mult de muncă, în schimb. Foarte mult de muncă, ținând cont că mașina, când a venit, nu era într-o stare nici măcar bună. A zăcut într-un hambar. E un barn find, cum ne place nouă să-i spunem. Are o colecție impresionantă de mașini vechi și nu vrea să se oprească aici. Mai am o Dacia 1100 din 1969, mai am un Ford Capri din 1970, care este mașina mea de suflet, un Ford Escort Mark II din 1980, la care lucrez acum. Prima mea mașinuță de jucărie a fost un Ford Capri de când eram copil. Și când am putut și am găsit un Ford Capri, n-am stat pe gânduri și l-am cumpărat. Peste 200 de automobile de colecție au făcut deliciul pasionaților, printre ele și un Packard 48 Super 8. Această bijuterie pe patru roți a fost fabricată în 1948 în America. Un model asemănător a aparținut și celebrului Frank Sinatra, dar și fostului președinte al Iugoslaviei, Josip Broz Tito. Are un motor de 8 cilindri în linie și vreo 6.000 ceva de centimetri cubi. În momentul în care ai pasiune și ai pornit cu o idee, nu știu, vrei să refaci o mașină a bunicilor tăi, cum au avut bunicii, sau o mașină cum ai văzut la un erou de film din anii 50, 60, 70. Dacă ai pasiunea, ai scânteia, te apuci de treabă. Fascinați, copiii au admirat și ei frumoasele mașini. Mi-a plăcut Packardul acesta pentru că e în contrast așa, cu negru și albastru. În interior albastru și pe vopsit în negru. Mai ales motorul. E un motor așa care nu se aude așa de tare. Sunt foarte frumoase. Foarte frumoase, e ceva deosebit. Fordurile vechi, Dacia noastră cu cilindri mai mic, capacitățile mai mici. Nu știu, Dacia în general ca evoluție. Așa, Aro, tot așa mașina copilăriei. Mă încântă că le văd. Expoziția de automobile de colecție are loc weekendul acesta și în alte 8 orașe din țară. Cei doi polițiști din București care luau șpagă de la șofer au fost plasați în arest la domiciliu. Procurorii DNA au cerut arestarea preventivă, dar judecătorul a respins această cerere. Andrei Pantea și Valentin Olteanu au fost prinși zilele trecute în timp ce luau mită de la un cetățean turc pe calea Dorobanți. În ultima lună, comisarul și agentul de la Brigada Rutieră au primit șpagă de la 23 de șoferi care au vrut să scape fie de amendă, fie de alte sancțiuni. Printre șoferii care le-au dat bani se numără și persoane publice. Grav accident de circulație în Dâmbovița. Un bătrân a ajuns în stare gravă la spital după ce a fost spulberat de un tir pe trecerea de pietoni. Iar în Argeș, trei femei au avut nevoie de îngrijiri medicale. Mașina în care se aflau a fost lovită violent de un șofer care nu s-a asigurat la intrarea pe un drum principal. Vă avertizez. Urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Trecerea de pieton nu mai este un loc sigur pentru traversarea unei străzi. A aflat-o pe pielea lui un bărbat de 82 de ani din localitatea dâmbovițeană Picior de Munte. Bătrânul a vrut să traverseze drumul național 72, dar un tir l-a lovit și l-a rănit grav. Accidentul a fost surprins de camerele de supraveghere din zonă. Victima a fost transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale, iar în cauză polițiștii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Medicii încearcă acum să salveze viața bătrânului care a suferit mai multe traumatisme. Accident grav și în comuna argeșeană Bascov. Trei femei au ajuns la spital, iar una este în stare critică. Mașina lor a fost lovită de un alt autoturism, a cărui șofer nu s-a asigurat când a ieșit de pe un drum secundar în cel principal. Nu-i dură din casă, am auzit. Când am ieșit afară, erau mașini una aici, una acolo. Lovite? Lovite, da. A ieșit pe stradă unul. Ăsta a mers drept, care a dat în față. De vâlcea. N-a dat prioritate, probabil. Cred, precis când a dat. Când a dat, nu intra în el. Sunt multe accidente aici? Se poate, mereu. Nu știu ce e aici. În urma impactului, ambele mașini au fost distruse în partea din față. Pe drumul dintre Pitești și Râmnicu-Vâlcea, traficul a fost blocat și s-au format coloane mari de mașini în ambele sensuri.
Caz șocant în orașul Baia Mare. Pentru a scăpa de soțul care o bătea, o femeie a sărit în fața unei mașini ca să ceară ajutor. Desfigurată și plină de vânătăi, victima a fost ajutată de șofer care a dus-o la spital. Cu mai multe detalii însă despre acest subiect vine colega mea Bianca Baraboi. Bianca, bun găsit! Cum de s-a întâmplat totul? Bun găsit, femeia bătută și soțul acesteia se află în plin divorț de un an de zile. Vă avertizez, urmează informații care vă pot afecta emoțional. După 7 ani trăiți în violență, aceasta a decis să scape de soțul violent pe cale legală. Sub pretextul că se duce să-și ia ultimele lucruri din apartamentul în care au locuit împreună, bărbatul a chemat-o pe femeia acolo și în plină zi a început să o lovească cu pumnii și să o amenințe că o omoară. Cu ultimele puteri, femeia agresată a reușit să ajungă la ușă și să iasă în stradă în căutarea unei persoane care să o ajute. Aici aproape că s-a aruncat în fața primei mașini care circula pe stradă. Șoferul l-a oprit și a dus-o până la Spitalul Municipal din Baia Mare. Femeia este acum internată și sub supravegherea medicilor. Cât despre bărbat, el a fost reținut, apoi eliberat și s-a emis însă și un ordin de protecție provizoriu împotriva sa. Atât de aici, la revedere! Bianca, să mulțumim. Un băiat de numai 13 ani a devenit erou în Statele Unite. Se întorcea de la școală cu autobuzul împreună cu colegii săi când șoferiței i s-a făcut rău. Ce a urmat, vedeți în câteva minute în jurnal. România și alte țări din Uniunea Europeană au ajuns la un acord în ceea ce privește tranzitul cerealelor din Ucraina. Asta după 2 săptămâni de negocieri intense. Anunțul a fost făcut de comisarul Uniunii Europene pentru Comerț, Valdis Dombrovskis. Cu mai multe detalii însă despre acest subiect vine colega mea, Amalia Chiriță. Bună seara, Amalia, despre ce țări este vorba de fapt? Bun găsit, Marius. Vorbim despre Polonia, Ungaria, Slovacia, Bulgaria și România. Acordul încheiat cu aceste țări prevede ridicarea interdicțiilor pe care acestea le-au impus cerealelor din Ucraina în ceea ce privește tranzitul, adică va fi permis tranzitul grânelor din Ucraina către Uniunea Europeană prin țările semnatare ale acestui acord. În schimb, de la 1 mai, statele interzic importul a 4 produse din Ucraina. Vorbim despre grâu, porumb, rapiță și semințe de floarea soarelui. Asta a anunțat pe pagina sa de Twitter comisarul UE pentru comerț, iar asta pentru a proteja fermierii locali. Interdicția de import va rămâne în vigoare până pe 5 iunie. Vor fi făcute de asemenea evaluări și asupra altor produse ucrainene, cum ar fi boabele de soia și uleiul de floarea soarelui. De asemenea, comisia a promis un ajutor suplimentar de 100 de milioane de euro pentru fermierii afectați din aceste 5 țări. Polonia, Ungaria, Slovacia, dar și Bulgaria au interzis la începutul acestei luni importurile de cereale și alte produse agricole din Ucraina, după ce fermierii din toate aceste țări au protestat din cauza că marfa lor nu se mai vinde. România nu a impus restricții, însă s-a alăturat celor 4 țări. Marius? Amalia, îți mulțumim. Incendiu de proporții la un depozit de combustibil din Sevastopol. Guvernul instalat de Rusia în regiunea Crimea acuză că focul a izbucnit în urma unei lovituri cu drone. În acest timp, în orașul Uman sunt căutate în continuare victime după ce un bloc a fost bombardat. Autoritățile vorbesc deja de 10 de morți și răniți în cel mai grav atac aerian al Rusiei asupra unei clădiri civile de la începutul anului. Vă avertizez, urmează informații și imagini care vă pot afecta emoțional. Optsprezece brigăzi de pompieri au fost trimise la Sevastopol și 60 de salvatori s-au luptat cu flăcările. Nici o clădire unde locuiesc civili nu a fost amenințată. În schimb, incendiul a fost foarte puternic, de nivelul 4. Apărarea antiaeriană a recepționat 6 drone, dintre care numai 2 și-au atins ținta. Restul au fost distruse în diferite părți ale Crimeei. Incendiul din Sevastopol vine la o zi după ce rușii au lansat atacuri puternice în mai multe regiuni. În orașul Uman, din regiunea Cercasă, un bloc de locuințe a fost bombardat. 23 de victime au fost identificate până acum, dar căutările continuă. Чула те, що на мене був дуже така волна сильна, і ми з внучкою на нас просто впало все разом, і вікна, і скло, і земля. І все, що в хаті було, просто впало. І що ми відчули? Я не знаю, я не встигла злякатися. Я просто взяла дитину за шкірку і викинула на коридор, а вже потім думала, що в мене стекло в ногах. Цивілілор дін зона ліса Черуса стела до пост. Шановні громадяни, повітряна тривога, пройдіть найближче укриття.
Președintele Zelenski a transmis un mesaj de condolențe rudelor celor care au murit în atacurile sângeroase. Bombardamentele arată nevoia de avioane moderne de luptă, a subliniat el. Вічна пам'ять співчуття воротині, співчуття близьким. Сьогодні нашим повітряним силам вдалося збити більшість російських ракет, 21 із 23. Якби не це, державі терористу вдалося б забрати значно більше жертв, більше життів. І це знов доводить, що зупинити терор, врятувати людей можна лише зброєю, ППО, сучасна авіація, без якої там... În regiunea Rivne, dar și în Zaporojie, forțele ucrainene efectuează exerciții militare. Toate ar fi parte din pregătirea pentru contraofensiva de amploare. Вони відпрацьовують декілька питань, і внаслідок цієї роботи вони здобувають психологічну стійкість. Lângă zona frontului din Bahmut, mai mulți medici duc și ei războiul lor, cel al salvării vieților care luptă pentru Ucraina. În vehicule camuflate, doctorii tratează pe răniți pentru ca aceștia să poată mai apoi să meargă la cele mai apropiate spitale. Să mă tească coli, наприклад, двоє троє тяжкий, ти один буває таке. Але нічого, справлялися, слава Богу. Якби це не було страшно, але це приємно, коли бачиш результат своєї роботи. De cealaltă parte, Rusia pierde soldați pe capete. În total, 190.000 de oameni ar fi murit de la începutul invaziei, conform ucrainenilor. 580 ar fi pierdut viața doar în ultimele 24 de ore. Sunt tensiuni la Varșovia. Polonia a confiscat clădirea unui liceu rusesc situat în sediul ambasadei Rusiei, a anunțat ministrul polonez de externe. Clădirea va aparține de acum primăriei Varșoviei, a declarat purtătorul de cuvânt. La rândul său, Moscova va intenta un proces diplomatic oficial pentru că este un act ilegal, a transmis ambasadorul rus la Varșovia. Relațiile dintre Polonia și Rusia s-au deteriorat foarte mult de la declanșarea războiului din Ucraina. Polonezii au condamnat invazia Federației Ruse și ea au devenit unul dintre cei mai apropiați aliați ai ucrainenilor. În cea de-a doua zi a vizitei sale istorice în Ungaria, Papa Francisc a ținut un discurs în fața 12.000 de oameni pe Laszlo Papp Arena. Suveranul pontif a vizitat și un centru de copii nevăzători. Din cauza vârstei înaintate și a problemelor de sănătate, Papa, în vârstă de 86 de ani, s-a deplasat într-un scaun cu rotile. Prima întâlnire a Papii Francisc a fost la grădiniță și școală cu copii nevăzători, cu dificultăți de vedere sau motorii. Papa le-a mulțumit micuților pentru felul în care își duc existența. La orele prânzului, 600 de refugiați, majoritatea ucraineni și persoane sărace, s-au adunat la Biserica Sfânta Elisabeta în centrul capitalei ungare. Alți 1000 de credincioși li s-au alăturat pentru a fi cât mai aproape de papă. Papa Francisc a mulțumit cetățenilor ungari pentru că i-au primit cu generozitate pe refugiații ucraineni. Ungaria este considerată a doua țară care a primit cei mai mulți refugiați după Polonia. E grazie per come avete accolto, non solo con generosità, ma pure con entusiasmo, tanti profughi provenienti dall'Ucraina. E l'amore che Gesù ci dona e che comanda di vivere contribuisce allora a estirpare dalla società, dalle città e dai luoghi in cui viviamo il male dell'indifferenza. È una peste l'indifferenza, il male dell'egoismo. E riaccende la speranza di un'umanità nuova, più giusta, fraterna, dove tutti possano sentirsi a casa. Astrid Schriffert și Alexandru Lazea se numără printre cei care au vrut să-l vadă în carne și oase pe suveranul pontif. Au mers până la Budapesta pentru a-i asculta predica. Îi vom asculta însuflețiți, îndrumările, convinși fiind că o să găsim răspunsurile căutate. Ne vom ruga, deci, împreună, pentru Papa Francis, dar și pentru unitatea creștinilor, a celor care sunt în dificultate, dar în special pentru terminarea tuturor conflictelor în întreaga lume. Mâine, în ultima zi a vizitei în Ungaria, Papa va ține slujba de liturghie în Piața Națiunii din centrul Budapestei.
Președintele Turciei a revenit în public după 4 zile de absență din cauza problemelor de sănătate. Politicienii și analiștii se tot întreabă care va fi viitorul țării în contextul alegerilor care au loc pe 14 mai, adică peste 2 săptămâni. Președintele Turciei în vârstă de 69 de ani și-a făcut apariția la Istanbul. El a mers la un festival de aviație pe fostul aeroport Ataturk, de unde, alături de președintele Azerbaidjanului, a promis ajutor victimelor afectate de cutremurile devastatoare de la începutul anului. From the first minutes onwards, their search and rescue teams have been together with us in Kahramanmaraş province and even beyond that, my dear brother Ilham Aliyev gave us the promise of constructing 1,000 houses in Kahramanmaraş. După Istanbul, liderul turc va participa la un meeting electoral la Izmir, pe coasta de vest. Duminică este așteptat la Ankara, cu exact 2 săptămâni înaintea primului tur de scrutin pentru a-și relua campania electorală. Alegerile care au loc în mai vor fi istorice. Erdogan, care e în fruntea țării de 20 de ani, riscă să fie înfrânt de opozantul său. Ultimele sondaje arată un avans de 5% pentru candidatul opoziției Karim Kılıçdaroğlu. Întreaga lume se cu ochii pe alegerile din Turcia, căci în urma lor se va contura direcția țării, atât în relațiile cu Occidentul, cât și ceea ce privește democrația și respectarea libertăților. Un elev de 13 ani din statul american Michigan a devenit erou după ce a salvat viața colegilor săi. Băiatul de clasa 7-a se afla în autobuzul care îl ducea acasă de la școală împreună cu ceilalți colegi, când șoferiței s-a făcut rău la volan și și-a pierdut conștiința. Reacția promptă a elevului a schimbat cursul evenimentului, care s-ar fi putut încheia tragic. Imediat ce șoferiței s-a făcut rău, el a preluat volanul și a reușit să pună frână, apoi le-a cerut colegilor să sune la serviciile de urgență. Femeia a fost preluată de salvator și a fost dusă la spital. Autoritățile din statul Michigan au lăudat, bineînțeles, reacția băiatului. Grădinile și curțile frumos amenajate ne dau o stare de bine și o energie pozitivă. În Sibiu a început festivalul grădinilor, acolo unde 40 de producători învață pe oameni ce răsaduri trebuie să cumpere, în așa fel încât să transforme curțile și terasele în locuri de-a dreptul magice. Plantele necesită multă răbdare, atenție și iubire, dar rezultatul este pe măsură. Floarea magică, uite, este. De ce îi spune așa? E ceva magic, e frumos, tot timpul stă înflorit. Cât costă o astfel de floare? 30 de lei. Floarea magică e o plantă perfectă pentru curte sau grădină. Înflorește primăvara și rămâne așa aproape până la finalul verii. Ca să păstrăm această atmosferă magică lângă ea, putem să plantăm și un lămâi gigant. Asta e în jur de 700 de grame. Ce fel de lămâie e? Este un soi adus din Ungaria, care am primit acum 16 ani de la coleg cu plante. Și de pe planta respectivă am înmulțit toate garnitura. Lămâiul uriaș costă 150 de lei. Producătorii nu au vrut să crească prețul în ciuda scumpirilor din ultima perioadă. Vor să-și păstreze în acest fel clienții fideli. Ne încântă privirile. Da, e frumos. Ați pus ochii pe ceva să vândă? Toate ne plac și, da, în general, florile de vară. Avem o oră de când stăm aici. Nu ieșim încă din nou. Și mai stăm încă. Să înțelegem că sunt opțiuni pe măsură, practic. Da, pe orice. Ce v-ați luat? Mușcate curgătoare. Și o veți folosi la? Le pun pe balcon, să mâncule copiii de ele. Vreau să-mi aranjez balconul. Da. Și ați pus ochii pe ceva? Păi am pus, sunt lucruri frumoase. Nu știi ce să alegi. Poate sunt flori frumoase, proaspete. O plăcere să le privești. Mai vin și mâine. Da? Ce v-ați luat? Ne mai spuneți? Numai petunii am luat deocamdată, că am multe flori acasă. Anul acesta parcă oamenii sunt din ce în ce mai interesați de flori. Caută plante cu anumită semnificație care să îi ajute să se conecteze cu natura mereu. Oamenii au început să caute și culoare, și miros, și textura diferitelor plante, să fie diferite
să zicem așa, efecte senzoriale pe care le poate oferi plantele atât din punct de vedere olfactiv, cât și să-i ajute, polit. Practic. Exact, să-i ajute să experimenteze natura fără să se depărteze de, să zicem, propriul lor cămin. Avem inclusiv consilieri care pot să dea sfaturi la nivel de amenajări, partea de achiziție de plante, de răsaduri chiar. Festivalul Grădinilor de la Sibiu e deschis până pe 1 mai și oamenii îl pot vizita între orele 10 și 20. Seară de neuitat pentru iubitorii de teatru din capitală. Bucureștenii s-au bucurat la Art Cup de premiera unui spectacol inedit. Vineri de la 6 la 9, perit de jazz, prin dans sau poezie, artiștii transpun problemele actuale ale societății. Din distribuție face parte și scriitorul Mircea Dinescu. Vineri seara a avut loc premiera spectacolului Vineri de la 6 la 9. Mircea Dinescu, Emilia Popescu și Nicu Alifanti sunt câteva din numele din distribuție. Formatul este atipic, deoarece repertoriul se schimbă de fiecare dată, deși distribuția rămâne aceeași. Am fost poet cu faimă în secolul trecut, când mă citau și Nietzsche, dar și Menumorut, și Daniel Sihastru, dar și Gheorghiu Dej. Prorocul Marx plecase și el la vânătoare, de tineri fără noimă, dormind în gardele est. M-am prefăcut că nu-l știu și ca din întâmplare i-am ridicat chiștocul și l-am fumat pe șest. La premieră a urcat pe scenă și istoricul Adrian Cioroianu. Iar magicianul Andrei Teașcă i-a hipnotizat pe spectatori. Este o seară cu dezvăluiri, pentru că trebuie să blocăm mintea conștientă. Nu-i așa? Cu asta se ocupă hipnoza. Spectacolul Vineri de la 6 la 9 este inspirat de celebrul Nocturne ale anilor 80 și va fi pus pe scenă în ultima vinere a fiecărei luni. Vor fi câte două reprezentații, una de la ora 6, alta de la 9, la finalul căreia are loc și o sesiune de autografe. La fiecare spectacol va veni și un invitat special, o personalitate din diferite domenii culturale. Prețul unui bilet este cuprins între 100 și 150 de lei. În România, unii copii visează la cele mai noi jocuri video, alții n-au nici măcar acces la educație. Chiar și așa, unii au visuri mari și vor să învețe carte sau măcar să devină sportivi. Pentru copiii nevoiași din Ferentare, Asociația Casa Bună și Federația Română de Fotbal au organizat un mini-turneu de fotbal la Centrul Sportiv Buftea. Cu banii strânși se va construi o grădiniță unde cei mici să aibă șansă la o educație mai bună și, de ce nu, să devină fotbaliști de mâine. El este Helmut, nu celebrul portar Ducadam, ci un puș de 15 ani care visează să ajungă ca Hagi. Împreună cu cei 8 frați a crescut în Delta Văcărești. A jucat fotbal pe maidane, dar iubirea pentru sportul rege i-a dat aripi să creadă în șansa lui. L-au ajutat și voluntarii de la Casa Bună, iar astăzi joacă la Buftea în Liga a 4-a. De-aia muncesc de zi cu zi, ca să ajung unde mi-am propus și unde să fac România de mândră de mine. Gheorghe Hagi, eu îl ador din tot sufletul, îmi place foarte mult de domnul. Comportamentul, stilul de vorbire și gândirea e extraordinară și n-ai cum să nu-l iubești sau să nu-l ador. Când avea mingea la picior, Narcis Răducan era un adevărat magician. Adulat de milioane de steliși și invidiat de rivali, a s-a întors la fotbal pentru a-l oferi copiilor din Ferentare șansa la educație. M-aș bucura foarte mult să facem pași în următorii ani, pentru că, așa cum ai spus, am rămas cu nostalgia anilor trecuți și nu este regulă. Trebuie să generăm tot timpul modele și fotbaliști de valoare care să inspire copiii pentru a face fotbal, sport. Peste 100 de copii din Ferentar nu au posibilitatea să meargă la grădiniță. Prin rotație odată la câteva săptămâni, voluntarii de la Casa Bună le îndrumă primii pași în educație. Nu e de ajuns, iar mini-turneul caritabil își propune să strângă o parte din banii necesari pentru ridicarea unei grădinițe. Și copiii care trec prin grădiniță o duc mult, mult mai bine la școală. Și atunci ne-am gândit că ar trebui să avem grădinița asta în tot timpul
săptămânii. Am donat toate cărțile Asociației Casa Bună și vânzările au fost 110.000 de euro. Și ca să putem să facem o grădiniță așa cum am vrea, mai avea nevoie cam de încă atâta. Și reprezentanții Federației Române de Fotbal speră să găsească printre copiii din Ferentari pe viitorul Hagi sau Răducioiu. Deschiderea oportunităților pentru niște copii dintr-un mediu defavorizat de a se integra în sistemul educațional, de a beneficia de educație de calitate, vine și în folosul fenomenului fotbalistic. Avem și noi șansa de a găsi o nouă generație de fotbaliști. Este a treia ediție a evenimentului Cupa Casa Bună. În paralel cu turneul de mini-fotbal, în premieră a fost organizată și o competiție de tenis de masă. La New York, zeci de oameni s-au dezbrăcat de inhibiții la propriu. Ei au participat la un eveniment de dezvoltare personală și au luat chiar și cina în pielea goală. Mai multe imagini însă după o scurtă pauză de publicitate. La New York, 40 de oameni s-au dezbrăcat de haine și de inhibiții și au luat cina în pielea goală în cadrul unui eveniment de respirație conștientă. Deși timizi la început, treptat, participanții au dat frâu liber conștientizărilor pentru a se vindeca de fricile care îi țin în loc. Toate corpurile sunt binevenite. Vă rugăm să veniți cu mintea deschisă și să fiți pregătiți să lăsați deoparte hainele și inhibițiile. Este descrierea evenimentului. Participanții învață să se libereze de tensiune și stres și să se conecteze la emoții, devenind astfel mai conștienți de propria persoană. As we're going through the breath work, it hit me like a wall of bricks. Out of nowhere, I realized that I was working through a fear that I didn't know I had, and I just started crying and all of a sudden it was like, this fear that you have is so irrational and it doesn't matter and you are powerful enough and strong enough to like... Nuditatea este privită ca un instrument de liberare și liberă exprimare pentru eliberarea blocajelor. You get here, everyone's a little timid and a little like slow, but I mean, the more you're here, people are just hanging out and we're just happen to be naked. It's nice to be in a space that's not sexual. Naked. Pasiunea pentru socializare, nuditate și gătit i-a inspirat pe organizatori să creeze primul astfel de eveniment în 2020. Acum țin 4 evenimente similare în Statele Unite. Pe lângă respirația conștientă și cina vegană, cei interesați pot opta și pentru o sesiune fotonut sau una de olărit. We are hosting a food breathwork event. So people are getting naked and they are going to engage in some conscious breathwork and connect to themselves, their most pure natural selves, and then they're going to eat some soul nourishing, delicious plant-based food. Intrarea la un workshop costă între 44 și 88 de dolari de persoană. Trecem acum la sport. Colegul meu, Alex Dădulescu, vine cu cele mai noi informații. Bună seara! Ce ne spui la sport azi? Bună seara, Marius! Bună seara tuturor! Becali s-a ținut de cuvânt, nu îl mai interesează FCSB și a plecat din România. Antrenorul venit din Cipru cere respect pentru el. Ne vedem la 7 fără 5 minute la Focus Sport. Venit în Superliga de o lună, antrenorul Haralambus are deja contre cu arbitrii pe model românesc. Săpunaru nu își cunoaște colegii atât de bine pe cât credea. Lui Șumudică i s-a îndeplinit visul, l-a întâlnit până la urmă pe Cristiano Ronaldo. În Bundesliga s-a adeverit din nou, celelalte echipe nu câștigă titlul, cel mult pierde Bayern. Relaxare de seara. De la trecem la meteo, colega mea Georgia Pietreanu este alături de mine în studio și ne dă mai multe amănunte. Bună seara, Georgia! Bună seara, Marius, bun găsit tuturor! Mâine se încălzește ușor, se va nora temporar și tot atunci va ploa slab, posibil să apară și descărcări electrice în a doua parte a zilei în zonele montane și submontane, izolat și în vest, în centru și în sud. În zona înaltă de munte nu este exclus să mai cadă precipitații mixte, iar vântul o să bată în partea de est și de nord-vest. Temperaturile maxime se vor situa între 15 și 23 de grade. Acestea au fost deocamdată informațiile despre vreme, însă cu detaliile pe larg vă aștept la rubrica ca meteo la 19 și 20 de minute. Marius. George, îți mulțumim. Doamnelor, domnilor, jurnalul se încheie. Știrile noastre însă le puteți vedea și pe site-ul primanews.ro.
Imediat nu ratați un nou episod din Secretele Președintelui. Apoi este seară de acțiune alături de Richard Gere în Temnița Roșie. Pentru microbiști urmează o nouă porție de super fotbal pe Prima Sport 1. De la ora 19 urmăriți Roma-Milan, iar de la 21:45 Farul Gheorghe Hagi joacă la Șep și Sfântul Gheorghe în direct pe Prima Sport 1 și pe primaplay.ro. Să aveți o seară și o noapte, așa cum vă doriți, bineînțeles.